Bună seara la toți cei care privesc Teatrul Fără Nume, Tăcerele Fără Nume. Noi suntem astăzi în 9 iulie, în plină vară, și noi astăzi discutăm cu o personalitate pentru mine foarte marcantă, care mi-a povestit foarte multe istorioare prin sunetele, prin notele, prin gândurile, prin emoțiile Băi, sale. care vedeți, bă, că cu istorioarele, încă la istorie încă nu am ajuns. Tind spre istorie. Eu vorbesc despre muzică, fiindcă muzica povestește istorie, domnule Doga. Este domnul Eugen Doga și eu știu că mulți o să zică, păi, nu de mult am vorbit cu domnul Doga. Desigur, dar n-am vorbit toate și încă o chestie foarte importantă, tehnica e tehnică, ne-a dus de sminteală. Deci astăzi noi suntem într-o nouă tăcere cu maestrul Eugen Doga. Bună ziua, domnule Doga! Bună e! Cum sunteți în plină vară? Băi, la mine cu aceste anotimpuri, relația e bună oricând. Iarna, primăvara, vara, toamna, toate că eu sunt produsul primăverii și chiar primăvara nu era să fie dacă nu m-ar fi născut eu. Ce frumos, ce frumos, ce frumos ați spus. Dar am așa o întrebare, fiindcă dumneata mi-ai dat-o acum. În ce anotimp domnul Doga e mai inspirat pentru a scrie muzică? Sau anotimpul nu are nicio influență asupra... Uite, deja și ați răspuns din cauza că nu este oamenii care caută mijloace de inspirație, caută undeva în afara sinelui. Eu cred că greșesc și degeaba caută că nu este această inspirație în afara sinelui. Ea este, toată inspirația este aici, uite, aici, în piept și mai mult ca asta, iar se poate găsi acolo numai dacă este acolo motivație. Motivația este cea care se cheamă, cu alte cuvinte, vocație. Dar ce este vocație? Naiba știi, vocația asta este genul feminin și cine naiba acela care și-a luat, s-a asumat răspunderea să defineze ce este femeie. Tot ce este genul feminin este o enigmă. Și de ce și eu mă simt foarte bine în enigme, fiindcă enigma caută să ieși în alte spații, să te apropii de realități, de aceste fantezii, enigme, miraje, ele mișcă, de fapt, arta. Eu cred că nu numai arta, și viața, fiindcă dacă nu este această, nu sunt aceste vise, nu aceste miraje, aceste speranțe, e trist de tot și nu ar fi și creația. Dar creația este de fapt forma vieții. Dar noi dorim să trăim și când se caută inspirație, băi, tu ești deja inspirat de noi, fiindcă trăiești, ești deja plin de inspirație, ești plin de această energie de a trăi. Și de ce rămâne numai să te adresezi sinelui și el ți va da răspuns la multe întrebări, chiar și la aceasta care se cheamă, care eu nu înțeleg ce e asta, hai să o numim inspirație. Eu aș numi această energie ascunsă în sinele tău și care o poți transforma, converti în ceva concret, în muzică, în lectură, într-un copil, de ce nu, care trebuie să le educi toată viața. Foarte Asta frumos. este. Foarte frumos. Atunci, dacă mergem pe aceeași linie de inspirație, cum se întâmplă această întâlnire? Ea vine de fiecare dată fără întârziere sau câteodată nu vine deloc? Cum se întâmplă randevu cu inspirația? Ea iarăși de genul feminin. Eu tot timpul am probleme cu acest gen. Și inspirație. Nu mai vine ea singură. Care domnișoare care se respectă și are această demnitate să vină așa pa fluierând? Nu, trebuie să o chem, trebuie să faci toate posibile ca să o interesezi, nu mai vorbesc, să o îndrăgostești. Asta este și atunci va veni. Și atunci, uite, când se întâlnesc aceste două poziții, una chemătoare și alta
care, satisfăcătoare, atunci apare ceva al treilea, produs, care unii spun că aceasta a fost inspirație, dar de fapt nu inspirație, energiile s-au adunat. Și aceste energii care una cu semnul plus și alta cu semnul minus, dau lumină, dau viață. Viața este lumină. Asta este. E schema atât de banală și atât de simplă că e foarte complicată. Da, da. Eugen Doga, când rostesc, eu imediat văd în fața ochilor afișul de la Lăutarei, șatra. Cam obosiți, cam ochii. Da, cam afumați. Deci eu vorbesc despre legătura noastră cu cinematografie. Cum s-a întâmplat prima experiență cinematografică a domnului Doga? Cu cine a fost? Păi, știți că se vede că toate întâmplătoare care nu sunt întâmplătoare în viață. Uite, nu este nimic în viața aceasta întâmplător. Deci că întâmplător, da, și eu repet acest lucru, da, mergeam în troleibuz, odată eram profesor la liceu de muzică, predam acolo teorii de muzică pentru elevi și un individ cu mustețe, nu prea înalt, mai jos ca mine, și că dumneata ești domnul Doga, el în timpul sovietic își permitea cuvântul domnul și era neobișnuit pe vremurile celea. Și că hai să ieșim. Zic, mama dragă, și cu musteciosul ăsta că o să mă arde la moacă, fiindcă așa arăta un om cam suspect. Și ies cu el, zic că uite că noi facem aici o echipă, facem un film. Și te rugăm dacă ești disponibil să ne faci muzică. Zic, habar, eu n-am scris muzică nu pentru filme gene, eu pe vremea aceea, numai ce terminasem conservatorul, cum adică numai vreo 2 ani și ceva, cum terminasem muzică, conservatorul la compoziție, și m-am lepădat de a scrie muzică din cauza că nu-mi plăcea ceea ce scriu, dar ceea ce m-am învățat cu atât mai mult nu-mi plăcea și mă gândesc, dar ce să fac eu? Și că nu, fii pe pace, fiindcă noi toți suntem novici, noi toți nu știm ce e asta. Zic, bine, atunci și eu voi face echipă cu voi. Și așa s-a început cu acest mustecios care l-a chemat Gheorghe Vodă, marele om de cultură. Cumva era de Ivan Trubincă? Păi da, sigur că da. Și marele poet. Noi acum la distanță de timp începem să punem etichetele respective cum după merite. Atunci nu prea îl socotea bani mult, chiar și îl huiduia, vârfurile care nu prea înțelegea chestia asta, că era naționalist și bravo lui, că scria ceea ce trebuie pentru ei și foarte bine făcea. Deci filmul am început și când încolo Ivan Turbincă, despre care eu desigur că auzisem. Eu nu prea eram mult inițiat în literatura română din cauza că eram de altă educație, de altă direcție. Eu am făcut toate școlile și de la prima clasă până la 2 conservatoare în limba rusă. Și venea foarte greu chestia asta. Vine și azi greu, dar mă bâlbă, dar îmi place cum mă bâlbă. Îmi place din cauza că e o limbă atât de frumoasă și îmi place din fiecare zi cât trece, că capăt ceva. Am și chiar un caiet unde scriu cuvintele care nu prea le-am cunoscut sau nu prea le înțelegeam, le auzeam, dar nu știam ce sunt ele. Și atunci s-a început Universitatea de Limbă Română și de Cultură Română. Era Ivan Turbincă, l-am citit și desigur că mi-am amintit și de poveștile care le povestea bunica când eram pe cuptor și nu știam că sunt a lui Ion Creangă. Uite, asta e curată. El era într-atâta
imbibat în folclor și folclor în el, că nu puteai defini unde este creangă, unde este creația populară. Uite, eu pur și simplu invidiez așa formă de creație, când lucrările tale devin populare și cele populare te îndreptățesc, da, te direcționează într-o direcție care niciun profesor cu academii super de nu știu de unde, de toate Parisele, nu poate face ceea ce face o creație populară. Extraordinar! Chiar acest Ivan Turbincă, când l-am citit eu, am aflat că pentru mine a apărut o lume care nu știam. Deci o simțeam, sigur că da. Ori eu trăiam în ea, dar nu dădeam seama că eu trăiesc în lumea asta. În lumea basmelor, în lumea poveștilor. Extraordinar. Uite, deci a fost, într-adevăr, o adevărată academie. Și acest Vodă, care fără acest dictatism, didactism, undeva s-a îmbibat în firea mea cu aceste scene care le alegeam împreună. Am mers pe la unde s-a mai păstrat pe atunci, în orice caz, pe atunci, acum cred că nu prea, în Bucovina sovietică, desigur că în Bucovina ce nu se făcea atunci drumuri, era ele închise, era nu știu ce, cred că timpurile era urâte, nu era, drumurile se vede că era întunecoase, și cu ceață și nu putem trece cu mașinile. Și pașapoartele ne era afumate. Pentru dragul meu, uite, asta este ceea ce aș crede eu la acest. Multe, deci putem vorbi de la creație, la cine, cum, cine știe cum. De fapt, uite, mă gândesc că unde s-a început inspirația, unde s-a început creația, unde s-a început în genere, cine m-a introdus în această lume. Eu cred că este un semn de întrebare, dar eu mă adresez totuși la mama. Eu cred că acolo a fost această academie ascunsă, care mi-a transmis-o prin geni, prin vorba ei, care poate că nici pe aproape ea nici nu știa că unde să mă direcționeze, dar știa că este un punct care se cheamă om. Și zice, uite, să fii om, dragul om. Cum zicem? Dragul mame. Uite, asta este. Eu cred că acest dragul mame a fost îmbibat și în Gheorghe Vodă, a fost îmbibat și în Loteanu, și în Vieru, și în cei oameni cu care am trăit o viață, cu care am descoperit lumea, cu care am încercat să transmitem prin alte mijloace oamenilor care nu observă, poate că trec nepăsători pe lângă flori, cum zicea reposatul Anatol Ciocanu. Asta este arta, asta este taina și mi-mi place să trăiesc în lumea tainelor. Ce frumos, ce frumos. Mersi mult, mergem mai departe. Bună seara, domnul Doga. Bună seara! Mă numesc Clarisa. Mă simt foarte fericită că am posibilitatea să vă pun și eu o întrebare. De fapt, nu întrebare. Dar eu mă simt foarte bine când văd că sunt oameni fericiți. De fapt, nu întrebare, ci o rugăminte. Povestiți-ne, vă rog, despre cea mai frumoasă amintire din copilărie legată cu muzică. De muzică? Când am cântat la mandolină la o nuntă și am primit primul onorar, o ciorbă, așa se chema, ciorbă. Da? Deci apă fiartă cu niște fluturi de mohor. Așa se chema ciorbă pe vremurile cele. Deci în vremea foametei de groază, când mureau oamenii ca muștile, onorarul ăsta mi-a rămas în memorie pe toată viața. Uite, cea mai era
Dar l-am câștigat, nu presumun l-am primit așa. L-am cântat la mandolină făcută de mine la această nuntă. Sărmana nuntă pe vremea aceea. Dar uite, așa mi-a rămas în memorie. Ce an asta a fost? Cum? Ce an? Băi, dar când era foamea, dragă? Vezi, generații, voi ați uitat ce era. Era ferească Dumnezeu. 46. Cele mai groaznice deportări, care acum s-au marcat, slava Domnului, în presă și în mass media, și cea mai groaznică foamete și tifoză. Deci toate s-au adunat împreună. Și slava Domnului că eu, datorită mamei și bunicii mele, Nadia, care m-au scos cu viață din această nepastie. Da, În Brian au rămas încă mulți ani după asta, dar așa timpuri grele, cum totuși s-a întâmplat întâlnirea dumneavoastră cu muzică și dragostea asta care s-a născut? Păi, cu dragostea e problemă. Dragostea iară de genul feminin și cu dragostea e problemă. Eu nu știu, până acum încă nu mi-am definit această noțiune, dragostea, habar n-am ce este. Nu știu nimeni și fiecare se bagă să o afle, să descifreze și fiecare generație vin miliarde de ani și până acum așa și nimeni nu s-a decis ce este dragoste. O caută și degeaba băieți, nu mai căutați. Primiți-o așa cum ea este și primiți de la ea toate bucuriile și toate căldurile și fericirile care ea poate le da. Nu vă băgați să o descifreți ce este dragoste. Nu știu și eu. Eu nu sunt cel care știu ce este dragoste. Și chiar față de muzică, ori de femei, ori de natură, nu are importanță. Eu cred că este ceva, nu confort, e prea primitiv, nu e un confort. De fapt, este răspuns la chestia asta. Eminescu a spus. Un nu știu ce și un nu știu cum. Tot acolo. Vă mulțumesc din suflet și cu drag mai revin. Numai bine. În 81, domnule Doga, în plină epocă sovietică, se întâmplă un miracol. Se filmează în România filmul Maria Mirabela. Da. Cu marele Popescu Gopo, cu excepționalul Eugen Doga, cu Vieru, cu o echipă sovieto-română. Cum s-a întâmplat că nu s-au pus hotare interne acestui proiect și nu s-a adus, nu știu, acolo un Raymond Powell, să nu zic că Doga tot e de același sânge cu Gopo. Nu era să treacă și Powell, din cauza că și el era tot nu din metropola sovietică. El tot nu a avut trecere. Nu, eu zic că, adică nu s-a adus o altă națiune, tot moldovenii care... Nu s-a adus o națiune dominantă pe vremurile celea. Absolut. Asta era mai Dar corect. nu știu foarte bine, îți dădeau seama cine suntem noi și de unde venim. Ei își dau seama foarte bine, eu cred. Cam de acolo, da, sigur că da. Păi, s-a întâmplat, iarăși s-a întâmplat tautologie, întâmplător. Ai, bine. Deci, problema că dacă era sovieto-român sau româno-sovietic, dar cred că româno-sovietic, fiindcă inițiativa a venit din partea română, de la Ion Popescu Gopo, care era genetic pe jumătate cu geni rusești, maica lui era rusoaică, dar era mai român ca românii. Și el căuta pe cineva, uite, ca să părească acest film româno-sovietic. De ce româno-sovietic? Din cauza că vroia să lanseze această temă frumoasă cu Maria și Mirabela pe arena internațională. România nu prea avea și azi chiar nu prea are, deci o țară nu de prima mărime și de aceea îi vine foarte greu. Cu toate că Gopo era de prima mărime. El a lucrat și la Hollywood, dar în România
mai ales pe atunci, când era, de fapt, din blocul sovietic comunist, sigur că era greu, și el căuta cum să... Și a găsit, graua lui, a găsit că la Chișinău este oarecare Natalia Bodiu, fiica secretarului de partid din Chișinău, care era regizoare. Zic, o luăm din partea sovietică pe Natalia Bodiu. A luat-o și n-a greșit, din cauza că taică-s-o ne-a deschis hotarele despre care ați vorbit acum numai ce, care era desigur că încuiate și erau chiar și înghimpate, o leacă, și o leacă chiar electrocutate, dacă te atingea de ele, atunci această soluție ne-a scăpat. Dar cine va scrie muzică, uite, iarăși, bine, hotarele s-au șters, dar cine va scrie muzică? Desigur că era candidatura unui tovariș care deservea curtea domnească a lui Bodil, care făcea o sumedenie de balete aici la noi și făcea, care era să prevală baletul lui Ceafărul la Balșoi din Moscova. Deci un băiat de treabă era. Și care, nu știu ce, nu i-a venit pe placul lui Popescu Gopo și a început să caute pe cine. Pe Vierul a depistat foarte repede, fiindcă Vierul nu era de mărime care să nu fie observat. Cine va scrie? Și atunci, nu știu cui i-a trăsnit această idee năstrușnică, cum a numit pe mine. Păi, am venit m-a chemat la studio Moldova Film, atunci nu știu cine era. Mutri cam acre erau pe cei care m-au chemat, dar se vede că au fost de undeva ceva, nu știu ce. Și ne-am pomenit noi cu Vierul la București. Uite aici ne-am făcut cunoscuți cu Popescu Gopo, un mare artist și un mare sufletist, extraordinar. Deci, el era copil mare, dar chiar într-adevăr era un zdrăgon extraordinar, mare om și cu un suflet enorm de bogat spiritual, de cauza că afară de ceea ce i-a dat Domnul Dumnezeu, talentul, mai era foarte bine pregătit, fiindcă ceea ce făcea el, eu pe urmă am avut acest noroc, nu știu dacă i-a mai arătat el încă cuiva ceea ce a avut el în arhivele lui, toate filmele care nu se cunosc până azi, nu știu de ce, filmele făcute cu țigări, filmele făcute cu chibirituri, cu fel de obiecte. Deci el era un inventator extraordinar, excelent era în ceea ce făcea el. Și uite, a început noi să facem chestia asta. Dar m-a prevenit, cum am venit la dânsul, tu trebuie să-mi scrii muzică genială. Zic, băi, domnule Popescu, care genială? Clasicii deja au făcut acest lucru, dar au scris toată muzica genială. Mie îmi rămâne numai un singur lucru, să fac mai bine ca ei. Și am început să lucrăm. Fiecare dată mă așeza, lui îi plăcea că avea o gospodină, doamna Maria, Dumnezeu să o ierte, și pe Ion Popescu Gopo, desigur că nu mai sunt în viață, spre marile nostru regret. Era o gospodină foarte bună, făcea masă și uite, la masă el le servea și pe urmă m-a așezat la pian. Uite, hai cum fă muzică genială. Desigur, care muzică genială? Băi, mă rog. Dar se vede că Dumnezeu de tot și era undeva, stătea de veche și a pus consilierii lui, nu cei care stau acum în Parlament la noi, în guvern, dar are acolo, se vede că niște consilieri mai potriviți. Socialiștii acolo încă nu au ajuns, e prea sus pentru ei. Și nu e că n-au mijloace de a-ți transporta încolo, e pur și simplu să tem să nu cadă. Și le place viața lor aici, pe pământ, între noi. Și uite, am început noi acest lucru și uite, Vierul, era problemă cu Vierul, rămăsesem cu Vierul
fiindcă el trebuia să facă textele, deci poeziile. Nu-mi place când se folosesc să fac cuvintele. Este o prostie mare și gogonată când și în mass media găsești chiar la televiziune ori în cărți publicate cuvintele de cutare. Care cuvinte? Cuvintele nu sunt poezii, cuvintele, ori text sunt cel mai prost, dar de fapt eu scriu că versuri de cutare, versuri de Eminescu, versuri de Micle, versuri de Grigore Vieru. Deci a început să scrie versuri Vieru și trebuia, primul cântec care trebuia să-l facem, anume acela cântecul de titlu, Maria Mirabela. Mamă dragă, ce chinuri sărmanul Vieru, care s-a obișnuit foarte ușor. El scria atât de ușor că el credea că viața chiar atât de că este cristal. Nu e chiar așa. În colaborare cu mine și eu cu el, desigur ne-am pomenit că cristalul nu prea e chiar cristal. Este cam, trebuie curățat încă. Trebuie lucrat la acest cristal. Mi-aduce una, nu. Mi-aduce două, trei, zice, până ce la un moment zic, Grigore, din variantele tale, eu cândva voi fi milionar dacă le public. 10 de variante la această Marie Mirabela au fost până mi-a adus într-o bună dimineață sub cerul ca umbrela. Mai departe nu mă interesează nimic ce va fi după asta. Sub cerul ca umbrela. Extra, alături de prieteni, ce-ți mai trebuie mai mult? Imediat am pus versul ăsta pe pian și s-a dus melodia aceea în sus. Unde te urci, băi, dragă, de melodie asta? Care e ăla care va cânta în notele acelea, mi bemol în octava de 3, unde dracu cine o să iei? Și chiar așa s-a întâmplat că când imprimam cu Constantinescu această piesă de introducere în film, era problemă. Zic că nu pot, domnule, nu, asta notă nu am luat-o niciodată. Băi, băiete, nu e corect. Eu am clește. Și eu am femei. Băi, ce mă interesează pe mine femeia ta? Pe mine mă interesează bemol să-l iai. Și l-a luat. Deci asta a dovedit încă o singură dată că noi nu întotdeauna cunoaștem posibilitățile noastre proprii. Și uite, el a dovedit că, mi-a dovedit că așa este. A luat această notă și de minune a cântat-o bine. După aceea am avut probleme cu rusul care trebuia rusește să o cânte. Aceeași poveste s-a întâmplat absolut cu aceeași femeie care era argument pentru mine, credea el. Și s-a făcut și în rusă foarte bine. Deci, acest Popescu Gopo, el... Nu de ce că spunea că trebuie muzică genială. Lui îi plăcea și el se ținea de această culme să fie la maximă. Și, de fapt, și eu, fiecare de noi, când se așează să facă ceva, care se străduie să facă la maxim bine. Dar nu întotdeauna totuși ține cont de posibilitățile ascunse în scenele astea. Mi-am amintesc de un caz care e extraordinar. Odată la un jurnalist în apropierea Moscovei avea o vilă care o vizitam eu pe vremurile acelea, foarte frumoasă și un bazin de acolo în grădină extraordinar, ce frumos era. Și el pleacă la servici, pe încolo lasă paznicul care acolo era un ucrainean. Căldură era enormă, cel se bagă în lac și chefuiește extraordinar de frumos. Că acolo, la un moment dat, simte că nu știu ce, la spatele lui se guduie, nu știu ce. Se uite de acolo un crocodil. Bă, dragă, într-o clipă, fulger, s-a pomenit pe gardul de 3 metri înălțime. Cum s-a urcat el pe gardul acela? Așa în pielea cum a făcut mama. Extraordinar. Câte puteri, câte forță,
câte nu știu ciuri în omul ăsta sunt acolo ascunse și în momentele extreme ele apar. Uite, Gopa căuta momente extreme, nu știu cum și când le potrivea el, că uite apărea această muzică care îmi place și mie chiar. Dar de fapt eu mă țin de această idee, că dacă nu-ți place ție, nu, lasă-te de treaba asta. Mie îmi place ceea ce fac. Și la Maria Mirabela, ceea ce am făcut noi, eu am făcut-o cu mare, mare dragoste, care o păstrez această dragoste și acum când ascult, din cauza că este într-adevăr, Ana este asigurată această creație cu dispoziția care era creată între noi în echipă, între Gopo, între Viero, care fugea de mine ca de dracu, dar eu îl căutam ca columnarea, fiindcă el era obișnuit așa că mă ușurel, de aici că încolo, când zecile de variante mi-a dus și el crede că sunt cele mai bune, dar cele mai bune rămânea să le găsească și le găsea de pe bune. Așa că a fost o experiență extraordinar de frumoasă, așa că în 81 a fost un punct pentru mine cotititor spre multe lucruri realizate. Atunci am scris și baletul lui Ceafăru, atunci am făcut concertele cu orchestra din Leningrad. Era o perioadă extraordinar de bună, a fost o pornire bună. Se vede că așa se vede că stelele s-au aranjat în cer, că uite, ne călăuzea, ne încălzea, ne îndrepta, ne aproviziona cu această energie care o cheamă nu știu ce, nu știu de ce, cu inspirație. Nu, este energie. Ce spune? Superb. Ați pomenit cuvântul lui Ceafăru și baletul lui Ceafăru și chiar mi-e interesant. A apărut mai întâi baletul sau mai întâi filmul lui Loteanu? Film Loteanu nu există. Eu vreau ca lumea să cunoască. Nu este așa film. Este o născoceală. Asta este o temă negativă în relațiile noastre cu Loteanu și mie nu mi-e rușine să o declar din cauza că era vorba într-un moment când Loteanu rămăsese fără o bucățică de pâine la gură. Fiindcă a fost o perioadă foarte grea pentru el. El era fără compromise, dar viața totuși cere compromise pe locuri. Și atunci eu, când am mers baletul lui Ceafăru și la Bolșoi și la Sankt Petersburg și la Kiev, la Minsk, am mers până și premiul mi-au dat, premiul de stat al Uniunii Sovietice, dar și CT, care se cheama pe atunci Televiziunea Centrală, a comandat, deci a programat să facă un film din acest balet în două părți, prima parte și a doua parte. Era chiar și data lansării în eter. Și eu vin cu această noutate și-i spun lui Loteanu, care sărmeanul stătea fără lucru, zic, uite așa este. Noi vom face un film extraordinar. Vom aduna toți cei mai buni baleroni din lume, facem un film extraordinar. Eu mă duc liniștit în turneu, el, sunt sigur că filmează, când acolo aflu că el a filmat altceva. El a filmat film despre Eminescu și el în combatere cu Eminescu, unde el desigur că este pe prim plan. Uite, asta pe mine grozav m-a supărat, mă supără și azi, din cauza că datorită acestei așa numite colaborări foarte, foarte triste, baletul lui Ceafăru până acum nu are viață și nu știu dacă va fi cândva reanimat. Din cauza că filmul nu s-a făcut, lumea nu l-a cunoscut, dacă era să fi fost filmat, lumea îl cunoștea și poate că și undeva cineva îl cerea pentru a-l monta în teatre. Filmul nu s-a... De fapt, filmul așa și nu a fost film, și nu a fost nici balet, nici film. De ce? Că acolo se scrie primul film despre Eminescu. Nu e corect.
Nu e corect și este mai mult ca asta. Eu o spun acum ca să se știe lumea, fiindcă era o problemă extraordinară la nivelul Ministerului Culturii, nu Ministerul Culturii, era pe Comitetul de Radio-Televiziune Sovietică și aia era gata să zică, noi putem încă o dată să facem să filmăm totuși baletul integru așa cum este, dar la Loteanu titlul păstrat, Luceafărul, dacă era măcar alt titlu, atunci era să fie fost filmat și baletul. Luceafărul acolo și deci că noi nu putem finanța de 2 ori același titlu. Uite, asta este realitatea și tristă cu baletul Luceafărul, cu toate lucrurile care le-a făcut Loteanu. Deci, de fapt, m-a dus la culmile creației cineaste, muzicale, dar sunt și umbre, ca la orice lumină. Da. Dar mersi mult pentru această confesiune, fiindcă eu sunt sigur că multă lume nu știa acest... Nu știe și nici n-are de unde să știe. Eu da. așa scutez chestia, scutez numele lui Loteanul. El este pentru mine cel care este cu adevărat, într-adevăr, om care m-a adus în altă lume, în lume a muzicii de filme. Dar, uite, așa se întâmplă. Nu e unicul caz. Desigur, desigur. Mersi, mergem mai departe. Bună seara, maestre! Bună e! Sunt fericită că sunteți alături de noi astăzi. Iar fericită, mai ce bine. Vă urmăresc cu atâta admirație, auzind detalii despre Maria Mirabela, pe care o cântam în corul Teleradio Moldova și crescând copiii pe acest film și ei la rândul lor, sper la fel. Foarte interesant. Vă văd atât de plin de viață, de energie, vorbiți de viață, de dragoste, o savurați. Ce vă inspiră? Spuneți că inspirația e o energie. Ce vă inspiră să creați atâta? Să compuneți, să vă aduceți forțe, să ziua, noaptea, anotimpuri? Băi, uite, e foarte straniu. Ce te inspiră când te întorci datoriile? Uite, te-ai împrumutat la cineva bani și îi întorci. Te inspiră tare ceva când întorci banii mai ales. Când îi primești, e bine, dar uite, când îi întorci, tare te inspiră. Păi aveți proiecte, nu știu, începeți ceva, nu dragă, știu, acum poate să-mi vină ori nu, sau... Creația este, de fapt, un proces foarte, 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 hai să zice, nu primitiv, dar, mă rog, curent. Fiindcă ai luat împrumut, de fapt, te-a hai să-l luăm de altă, ai avut norocul să ai această donație din partea Domnului Dumnezeu, care ți-a transmis-o prin părinți care te-au iubit în lumea asta. Dar datoria asta trebuie întoarsă oricum. Și numai cu zâmbet, datoriile se întorc nu cu zâmbet, cu chinuri, dar cu chinuri enorme, fiindcă de a face ceva, așa cu fluturând, eu nu cred în așa creație, eu nu cred în așa viață. Și noi suntem martori la mai multe vieți care fluturând o petrec, că se termină foarte, foarte tragic. Și eu le-aș dori și la mulți de azi despre care noi acum în ajun de alegeri vorbim, totuși să fie echitatea asta și cu ei, fiindcă tare mult flutură și ne fac vânturi. Dar eu mă feresc de vânturi și mai ales de curente reci. E chestia că... Exact asta mă interesa, procesul. Cum se întâmplă? Se întâmplă să nu mai poți
nu mai vrei, da, trebuie, dar Nu. știu, într-o Nu dimineață este. să tai tot. Cum se Nu întâmplă este adevărat. procesul? Te Nu oprești la este adevărat. jumătate. E chestia că dacă s-ar crea că trebuie, atunci înseamnă că asta nu a fost donație energetică, asta a fost o iluzie. Uite, energia, cea care ți-a transmis Domnul Dumnezeu, ea nu este cea care te impune. Ea te-a făcut așa, că tu ești, e ți-a dat, dar tu te-ai prefăcut într-un donor și mai puternic din această donație. Uite, aici e toată. Ea merge, energia asta nu e echivalentă, dar merge multiplicată, ca prin prisme și încă și colorată, în prismă, când te uiți, apar atâtea culori. Uite, aceasta este creația, este prismă. Se apar fel de curcubei, fel de... grozav este iarăși un nu știu ce, un nu știu cum, fiindcă mai bine ca Eminescu nu se poate găsi așa o formulare. Minunat. Eu niciodată, ferească Dumnezeu, să mă așez la pian, fiindcă îți dator ceva. Deci eu niciodată nu fac la comandă. Scrieți. Dar o faceți la instrument sau pe foaie? Nici la un cântăreț, dragă, nu am scris. Uite, să-mi scrieți un cântec. Nu am făcut niciodată și lasă-mă audă cineva să spună că eu le-am scris vreodată vreun cântec. Nu le-am făcut lucrurile. Eu nu înțeleg chestia asta la comandă. Cu toate că toată viața am scris muzică la comandă, la filme. Dar asta e altceva. Acolo nu comandă, acolo era platou. Era platou de plasare. Uite cum voi aveți scena de teatru, este platou de plasare. Așa și pentru compozitor este acest deci filmul sau subiectul sau, mă rog, evenimentele, este platou de plasare. Așa că sunt lucruri diferite și deci nu este datoria ca atare reiese că eu trebuie să întorc, dar nu o fac din propria datorie. O fac din această... mai mult ca asta. Aici se adună această energie și ea te presează. Și nu de ce că cineva te roagă, dar tu singur vezi să o arunci, fiindcă îți încurcă să trăiești liber. Dar este și o șmecherie repede. Altă energie care stă undeva acolo departe, ea așteaptă numai să elibereze aici spațiile și vine în locul el. Și iară să începe același proces. Este un perpetuum mobile, creația. Uite, asta e. Foarte simplu. Ați vorbit de teatru. Ce relație aveți dumneavoastră cu teatru, domnul? La teatru am început, de fapt, creația. Eu am pomenit deja că eu, după conservator, aproape 3 ani n-am scris, m-am dezis din cauza că nu-mi plăcea ce fac și m-a atras, cum aici văd m-a introdus în lumea filmelor, ungureanul m-a introdus în lumea teatrului, Luceafărul. Și iarăși, aceeași poveste că eu habar n-aveam cum să scriu muzică pentru teatru și chiar paralel la același 57, uite, anul 57 era. La 20 de ani am început chestia asta. A apărut o lume pentru mine atât de frumoasă, necunoscută și atât de interesantă, fiindcă primul spectacol care era să scriu muzică pentru el, era scris de Aurel Busuioc, Radu Ștefan, primul și ultimul. Și cu adevărat a fost un singur spectacol, primul și ultimul, fiindcă nu le-a plăcut lui Bodil și camariile lui, ca și l-a interzis, fiindcă acolo era ce nu le placă partidelor. Deci, dar am avut această posibilitate să intre în altă lume, fiindcă am căutat niște lucruri care nu le știam,
cum se fac, deci am făcut cunoștință cu actorii de la Luceafără, care este niște actori extraordinari, care numai ce venise de la Moscova, de la studiu și vorbea pentru mine, mă rog, pentru mine mai ales, cel care abia înșgheba românește. Sigur, era un început de școală, de școlire în domeniul limbii române. Și era frumos. Ungureanu era Șcuri, era acolo Carociobanu, niște actori extraordinari de buni. Deci am intrat într-o lume care, de fapt, a început să mă formeze în alt grad de calitate. Eram în altă lume, mai mult în lumea culturii rusești și încolo am aflat că, ce cultură este aici la noi. Ce tezaur care răstă undeva la o parte de mine și nu la care eu așa nu m-am alăturat. Și mă bucur că s-a întâmplat așa. Deci, iarăși, toate de întâmplare, dar cred că era programat acolo undeva, să zic că este acolo o secție de programare sus acolo și uite, eu sunt mulțumit și mulțumesc lui programist care se cheamă Domnul Dumnezeu. Acum ai reușit să mergeți la teatru? Păi, Băi, ce bine mai acasă, măi. Eu prima dată anul trecut am văzut cum înfloresc primăvara la noi florile, ghiocei la mine în curtea casei. Extraordinar, am văzut vara, am văzut cireșe cum se coc. Deci, și uite, și anul ăsta s-a repetat aceeași poveste. Eu n-am văzut niciodată, eu aproape toată viața am dus în afara casei și în afara Republicii Moldova. Deci asta era adevărul meu, trist și fericit, fiindcă altfel eu nu eram să fac ceea ce am făcut și nu eram să cunosc ceea ce am cunoscut și fiindcă aici, din păcate, până acum, până în prezent, domină această energie nevăzută, dar care e simțită, care distruge tot ce este viu, imediat, deci așa că eram și eu să pățesc aceeași treabă. Cu toate am și pățit-o, fiindcă eu până acum, eu nu sunt membru unui compozitorilor de la noi, de 30 ceva de ani, și este normal, cum să maldavenește, deci așa. Eu sunt la Moscova, sunt membru la București, la Chișinău nu, fiindcă nu corespund nivelului de azi, mai ales oamenilor celor pe care i-am promovat, care le-am făcut și carieră, apropo, dar mă rog, eu nu sufer de cauza asta, dar mă apare întrebarea câteodată. Pourquoi, așa moldovenește? Nu știam, îmi pare foarte rău să aud. Vezi cum am răsuflat? Greu? Da, Mihai deja preia. Teribil, teribil. Într-adevăr, este ceva, un sindrom al patriei care nu putem să-l înțelegem. Eu mulțumesc Domnului că a creat lumea puțin mai largă decât între Prut și Nistru și am avut această posibilitate să-mi lărgesc spațiile de influență asupra acestei lumi și am înțeles că ea este nu numai mare, dar este și primitoare și mă primește oriunde și mă bucur că acum deja această cale de comunicare cu lumea este foarte disponibilă și mă bucur că acolo în Noua Zeelandă, acolo cineva dansează cu muzica mea, ori cineva îmi trimite un mesaj că e fericit că, uite, la căsătoria zice că a dansat și deci lucruri frumoase, deci ori copiii care această Maria Mirabela, care eu credeam că numai la noi, nu să știi oriunde,
oriunde. Da. Unde am, deci, cred că prima frază, și asta e, de fapt e destul. Înseamnă că au ascultat-o și au apreciat-o și a rămas în memoria lor. E bine, asta este o mare echitare, că tot timpul, eu știu cu mulți colegi de-ai mei, număr, știu, sumele contractelor și eu niciodată nici nu întreb de contract, nici nu, cât să vă plătesc? Dați ca la toată lumea. Ori dacă nu aveți posibilitate, vă scriu degeaba. Mai ales când este vorba de medici și copii. Într-adevăr, eu, cu toate că eu tot nu mai sunt cu Sfântul Duh trăiesc, dar eu am o atitudine față de copii și de bătrâni, de medici, în special în timpul acesta, cu milă mă uită ei, pentru că ei riscă pentru viața noastră și noi trebuie să numărăm banișori. Nu e frumos. Deci aceste lucruri mercantile nu sunt pentru mine. Pentru mine este cea mai mare valută, este când sala se ridică în picioare. Asta este valuta cea mai forte. E minunat. Chiar acum când am avut în Teatru Verde, eu nu prea am avut acolo mare cirot. Dar când am văzut că toată sala s-a ridicat, sala de 7.000 de spectatori s-a ridicat în picioare, este extraordinar. Nu numai fericire, dar este o recompensă pentru toată viața. Uite, este destul. Eu doresc la toată lumea care îmblă cu umbre sumbre, așa ceva, să se ridice sala în picioare. Uite, asta e foarte frumos. Superb. Ce înseamnă pentru dumneavoastră, domnul Doga, cuvântul Transnistria? Ce cu? Cuvântul Transnistria, ce trezește? Știți că până de mult eu credeam că și ziceam că este durerea mea și fără. Numai ce câteva zile în urmă am fost, după mult timp că nu puteam din cauza COVID-ului, am fost la mormântul mamei. Am trecut execuții care cred că și în penitenciarul numărul 13 la noi în Chișinău nu se fac aceste execuții. 3 gheșeuri am trecut cu unul, au făcut nu știu ce acolo cu documentele cele. Am trecut la al doilea gheșeu, iar nu știu ce au făcut acolo. Al treilea, pe urmă s-au băgat în bagaj, portbagaj, să vadă florile care trebuia să le depun la mormântul mamei, ca nu cumva să fie ele explozibile. Deci este extraordinar ce se petrece. Este o execuție care nu învinuiesc pe cei care acolo au făcut această execuție, eu învinuiesc pe cei de la Chișinău, care le-au dat toate posibilitățile să facă această execuție asupra noastră, alor care ne-am născut acolo. Și executorii acestea sunt veniți de naiba, știi de ce sunt cu contracte. Eu acolo zic, băi băieți, ce faceți voi? Eu aici l-am discuț când voi nici nu erați pe fața pământului. Și ăștia de la Chișinău le-a dat toate posibilitățile, toate ștampilele, ei fac comerț cu toată lumea, merg prin pământul nostru aici, prin Chișinău, cu numerele lor separatiste. Care separatiști? Nu mai sunt separatiști deja, gata, ei sunt recunoscuți tăcit de acest guvern care de câte ori se schimbă, atitudinea aceeași. Ei nu introduc niciun ban în buget, dar primesc toate beneficiile care mai sunt pe fața pământului. Nu se poate așa ceva și vor să le readucă. Nu, ei deja vorbesc altă limbă, ei sunt alte țări și oficialul Sovietul Suprem a luat decizia asta și mulți ani, deja de mulți ani, de când este această decizie, ce îmblăm noi cu minciunile. În forma asta, ea nu poate fi cu noi.
Noi nu putem fi cu ei, este absolut diferiți, absolut. Satul meu, care era sat moldovenesc, care avea o școală ucrainească și alta moldovenească. Acum nu mai are nici una, nici alta, are școală rusească, neavând niciun rus în sat pe vremurile mele. Se numește Republica Moldovenească. Ce-i moldovenesc acolo? 3 limbi declarate că sunt oficiale. N-am văzut. Este una numai. A început să mă bălbă deja. Transnistria, Da. dar dacă vor tărăgăna, eu cred că se face chestia asta în mod intenționat, fiindcă am citit, eu am vreo 2 volume, destul de tautologic spun, vreo 2 volume voluminoase cu o extrasie din politica țaristă. Principala teză este politica văjidanie, se cheamă, deci abținerii. Se răgădănează, se trece, se uite și pe urmă se rezolvă așa cum trebuie. Uite, aici cam acești treabă se petrece. Lumea s-a obișnuit, deja nu mai sunt separatiști, deja se întâlnește președintele cu președintele, sunt la egal, chiar se numesc că domnul președinte nu este trădător și separatist, el este domnul președinte, se plimbă pe pietrele cetății de la Tighina, care le-a dus Ștefan cel Mare, e minunat, deci e de minune. Și vrem rezolvare, încă și Ministerul Integrării. Ce au integrat ei? Nu înțeleg. Ce au integrat? Uite, asta este. Nu este Ministerul Integrării cu Europa. Uite, aici ar trebui să înțelege. Este Ministerul Integrării. Și stă domnișoara aceea de 24 de ani, ce știe dânsă? Măcar m-ar întreba pe mine ca baștinaș acestei părți care m-am născut acolo și am luat disculță acolo, pământul celălalt l-am trecut și l-am prășit la vremea sa. Asta este. Nu va fi nimic. Ei absolut, mai mult, din an ce trece, noi pierdem pământurile. Tighina, de unde are? Ce are e cu Transnistria? Asta e Basarabie deja. Și tăcere. Cum a apărut ea în Transnistria? Care Transnistria? Dar ce faci cu dânsa? Ea e absolut, ea e depopulată de moldoveni. Eu am întâlnit câteva cazuri când au fost băieți alungați de la fabrica de încălțăminte, de exemplu, așa un nume cazul. O doamnă de la țesături era anul. Deci, cu sute, ori acești 137, așa am auzit eu la televizor această cifră, de mii de refugiați din 92. Care e soarta lor? Pe noi ne interesează soarta Siria, uite, pe aceia sirieni refugiați, hai să-i vedem. Dar unde sunt moldovenii noștri care au lăsat casele acolo în patria mea, în Transnistria? Și au fost alungați, ediții sau români. Ce cu chestia asta? Și se tace. Până acum nu văd că și acești care îmblă acum se pretind la Parlament, nu am auzit nici o vorbă în felul ăsta. Unde sunt oamenii aceia, deci miile astea de oameni refugiați? Care e soarta lor? Cine le-a dat măcar un leu? Mai mult ca asta, chiar aici care sunt gastarbeiteri, au venit vara aceasta acasă și s-au întors înapoi. Ei ăștia vrea să veniți acasă. Au venit și le-au dat măcar câte un leu măcar să mănânce aici, să nu se flămânce. Uite, sunt niște lucruri care cu mult sunt mai departe decât ceea ce fac eu, muzică. Deci este o cacofonie politică care ne strică și undeva să bagă și în armonia muzicii. Fiindcă în asemenea cacofonie nu poți găsi această armonie, această consonanță
muzical care ar trebui să treacă în consonant social. E tristă situația și ultima să pus să vorbesc de o temă care nu prea este a mea, fiindcă eu m-am dezis de mai mult de 30 de ani și nu mă ocup de politică și asta iarăși vorbesc acum nu în formă politică, formă de fapt cea care mă privește pe mine ca om de creație, în care trebuie să caut acest do major. De el nu-i. El are o sumedenie de dieși care sunt de culoare neagră, dacă cunoașteți. Asta este. Dar mie îmi plac clapele cu culoare albă. Do major. Superb. Superb, maestre. Mersi mult. Mergem. Domnule Doga, iată că m-am întors. Aha. Întrebarea mea poate că este la fel de enervantă cum și a lui Mihai, dar totuși, ce părere aveți despre generația nouă de compozitori și în general despre muzică care este acum la modă în ziua de azi? Am spus deja, de compozitor nu știu, habar n-am. Eu nu am cu ei, deci nici ei cu mine, deci, nu știu, poate că au așa pe tăcite, n-am relație, eu nu știu care e situația componistică, știu numai că, deci observ numai că nu prea răsar, nu văd lăstari. Și nu zice că nu sunt, eu sunt sigur că avem foarte mulți talentați băieți, dar mi se pare că sunt direcționați în alte direcții, mai mult de a câștiga bani? lucra la forme, nu numai că conținut, dar nu la spirit. Eu sunt ăla care caut totuși să dau formă spiritului, dar nu să impun spiritul să se bage în forme artificiale, născocite. Forma nu poate fi goală, forma vine de la conținut. Uite, dacă avem noi un lapte, noi căutăm un ulcior să-l punem. Dacă ulciorul fără lapte, ce costă? De la noi, din păcate, se fac ulcioare și ulcioare urete, fără lapte. Deci, așa mi se pare, ceea ce n-am dreptul să apreciez, din cauza că, într-adevăr, nu știu ce. Eram odată, știam în timpul sovietic, când eram la Uniune, vineam și m-au ales și președinte a Uniunii în 88, eu m-am dezis și de atunci, gata, eu nu știu, de onoare și când încolo onoare și onoare mi-au luat-o, este altul om cu onoare acum. Deci, dragă, e tristă situația, nu știu care este situația. Deci, ce văd pe ecrane, ce sună, ce se cântă, mă întristează, fiindcă a dispărut cântecul ca atare, deci melodia a dispărut cântecul liric, deci lirica, poporul nostru este liric, este meditativ, este un popor romantic. Și când încolo pe el l-au impus să cânte altceva, să propage alte forme care nu sunt proprii lui, sunt străine. Și de ce e cam greu. Uite că unde nu se cântă, ia și cântă mami ceva în felul ăsta. Sau chiar dacă tot acești tineri se așează la masă undeva sau într-un cerc unde ei se petrec, ar cânta acelea, uite chiar să luăm chiar la ruși. Că aceeași situație, absolut, aceeași peste tot, e una așa. Dar se așează și cântă. Uite, asta este, a dispărut trarariul ăsta. De ce cu muzica? Asta este situația, e tristă. Iarăși caută forme, fel de metode, experimente, deci tot ce este, tot ce supără, dar nu mângâie. Dar mie îmi place, uite, când noi suntem
foarte fini. Noi, de orice caz, dorim să primim această finețe, această căldură, această armonie. Dar noi ne se dă disonanțe care ne supără. Dar disonanțe nu mă supără, ele afectează și la nervi și de ce poate că lumea e atât de nervoasă acum și a pierdut această finețe. Poate că asta se întâmplă deoarece acum e destul să cunoști bine în calculator și poți fi compozitor. Oare e atât de important să ai o școală? Mă, nu știu care este de vină, calculator, că și eu tot timpul îmi petrec viața ori întregi la calculator, dar și nu m-a afectat, nu știu ce. Totuși trebuie pornit de la sine. Am început noi seara asta de la sine și uite, și cred că venim tot la sinele. Totuși trebuie cultură personală, trebuie omul să lucreze asupra sinelui. Nu să aștepte că la modă cu tare, el trebuie singur să-și stabilească, să lucreze și să se modeleze în formă în care este după el cea mai perfectă și care îi se potrivește lui personal, dar nu ca papagalul să repete ceea ce se face undeva. Poate că câteodată și ceva bun este, dar nu, iarăși nu este propriu. Deci e mai bine de a căuta rezervele proprii. Ele sunt, v-am povestit câte rezerve sunt în situații extreme, dar de fapt omul tot timpul trebuie să fie în starea asta extremă. Dacă el se liniștește, el deja pierde acest ritm de viață, dar trebuie mișcare tot timpul. Eu chiar acum am fost la recuperare și fiecare zi aveam această posibilitate de a mă mișca, de a alerga, de a sări. Deci e extraordinar de bine asta. Uite, asta este. Că nu numai că să citesc sume de cărți, stopuri de cărți, nu ți-o să dea nimic chestiile astea. Să citești cartea aceea care trebuie. Să o citești la momentul potrivit. Dacă nu ți vine numai decât că te-o să citești, lasă-o aparte, să o pună deoparte, citește ce care dorești. Privești filmul care îți place, dar nu cel care nu-ți place. N-are rost. Deci și în viață trebuie să vezi toate lucrurile frumoase, dar de câte ori, uite, eu repet de mai multe ori, de câte ori nepăsători treceam pe lângă foc, să vorbim lui Anatol Ciocanu. Într-adevăr, atâtea lucruri frumoase, noi le trecem așa nepăsători. Dar primele și cele mai frumoase buchete stau aici, uite, ascunse. Noi le căutăm acolo undeva la piață, le cumpărăm, așteptăm cineva să le dăruiască, dar ele aici stau. Uite, trebuie numai să dorești să deschizi comara asta. Da, sunt absolut de acord și cred că muzica ar trebui să apară ca un răspuns la unele evenimente emoționale, dar nu ca combinație de note puse într-o regulă anumită. Mersi mult pentru răspuns, eu vă doresc multă sănătate. Băi, hai să nu să... Băi, dragă, eu azi nu răspund, eu meditez. Foarte frumoasă meditație faceți, domnul Dog. Atunci o mică meditație. Noi suntem Teatrul Fără Nume. De ce ne numim astfel, domnul Dog? Eu știu de ce, vă sunteți șmecheri. Și fiindcă așteptați numele acesta să-l câștigați. Eu cred că veți avea în nume, numai sunteți și șmecheri, dar sunteți foarte cinstiți față de sine, fiindcă numele obligă și undeva este o pretenție, deci v-ați arăta în fața spectatorilor pretențioși. Pe când Teatrul Fără Nume, băi, uite, are perspectivă pentru a se dezvolta și a câștiga acest nume. Și eu sunt sigur că el este acest nume, numai va apare puțin mai târziu. Super, mersi mult. Și vreau să sfârșim această meditație, cum spuneți dumneavoastră, cu 10 întrebări fulger a lui Bernard Pivot, o personalitate marcantă din Franța. Care este cuvântul preferat al domnului Doga?
Mama. Care e cuvântul care nu este iubit de domnul Doga? Cuvântul nu-mi place. E frază, de fapt. Nu-mi place. Nu-mi place când se aud cuvântul. Ok. Fiindcă mai departe, de ce ai cunoscut? Că nu-ți place? Drogul favorit. Drogul? Drogul favorit. Adică ocupația care vă ia tot cel mai mult timp. Ocupația din plăcere. Păi, pe mine cel mai mult mă place ocupația. Ocupația însă. Da, tautologie. Îmi place ocupația. Foarte frumos. Sunetul preferat. Care mă mângâie. Sunetul neiubit. Disonanța, ce grozav. Ori o voce scârboasă. Ori o voce scârboasă. Înjurătura preferată. Cum? Înjurătura preferată. Înjurătura preferată. Jurătură preferată? Bă, lasă-mă. Jurătură nu-mi place deloc. Cu toate că eu înjur. Că nu este nimeni. Eu, cineva dacă mă ajută de grozav. În public. Dacă astăzi ar ieși o nouă bancnotă de, nu știu, de 1000 de lei în uz, pe cine ați vedea dumneavoastră reprezentat pe această bancnotă? Pe cine aș vedea? Eu l-aș pune pe Eminescu, numai pe alții. Pentru mine, Eminescu, în orice caz, în ultimii ani, este cel care el este, de fapt. Superb, superb răspuns. Care meserie n-ați fi vrut niciodată să o profesați, să o faceți? Hamal. Hamal. Dacă domnul Dog ar fi fost o floare, ce floare ar fi fost? Orice caz ar fi fost o floare vie, care nu vestejește. Dar nu există așa. Nu, poate fi. O floare. Ok. De ce? Există. Nu știu, cactusul, pare că el trăiește foarte mult și nu vestejește. Da, avem în curte cactusul, chiar acum îl urmăresc și înflorește foarte frumos. Dacă ați fi fost un copac, ce copac? Rămuros îmi place. Copacii mei îmi plac fructiferii. Fructiferii. Ok. Ce animal e domnul Doga? Eu sunt taur. Taur, superb. Dumnezeu există? Dumnezeu există? Cum să nu? Sigur că da. Atunci, ultima întrebare. Atunci când veți păși în altă, nu știu, natură, în altă meditație, ce ați dori ca Domnul să vă spună văzându-vă? Eu nu voi păși încolo, eu voi fi veșnic. Uite, tema care nu mă preocupă, asta este la mine exclusă. Superb. Superb răspuns. Mersi mult, domnule Doga. Noi vă dorim o seară frumoasă și o continuitate artistică foarte prodigioasă. Și mersi mult că ați avut timp pentru noi. Eu vă doresc să căpătați nume. Mersi mult. Mersi mult, domnule Doga. Și dacă aveți un mic moment, rămâneți, vă rog, după ce închidem emisiunea. Vreau ceva să vă întreb în privat deja. Mersi mult încă o dată la toți. O seară frumoasă și numai bine. Numai bine.